Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem cum vor fi următoarele 24 de ore pentru fiecare dintre voi. Haideți să vedem cum vor fi următoarele 24 de ore. Este o singură variantă. În primul rând, văd că o parte dintre voi este posibil în următoarea zi când vă treziți, sau poate chiar în această zi în care vedeți acest videoclip, să vă treziți nu tocmai bine dispuși, ca să spun așa, dar în același timp cumva să vă gândiți că totuși sunteți mulțumiți sau mulțumite cu această viață pe care o duceți. Mă refer la faptul că poate locul de muncă pe care îl aveți este un loc de muncă care vă obosește destul de mult, un loc de muncă care vă stresează destul de mult, sau poate că este vorba de faptul că nu câștigați suficient pe cum v-ați dori. Cumva considerați că nu sunteți plătit sau plătită suficient la acest loc de muncă. N-ar fi nimic exclus ca aici chiar să vă gândiți să vă dați demisia de la locul de muncă pe care îl aveți și să căutați un loc de muncă nou care să vă mulțumească. Uneori acest loc de muncă pentru voi îl simțiți așa cumva ca pe o corvoadă. În altă ordine de idei este posibil poate ca relația pe care o aveți să nu vă mai mulțumească atât de mult. Cumva să vă gândiți că partenerul nu mai, parcă s-a distanțat față de voi, parcă nu mai face anumite gesturi față de voi, ceva de acest gen. Și nu știți la ce să vă așteptați pe mai departe. Pe de altă parte, este posibil ca aici o parte dintre voi deja să vă fi despărțit de partener, dar acesta în următoarele 24 de ore, dar să știți că pentru o parte dintre voi, în următoarele 4 zile, această persoană va face un gest înspre voi. Însă voi sunteți atât de dezamăgite de această persoană, încât nu vreți să mai vedeți această propunere care vine din partea persoanei respective. Deci, pentru o parte dintre voi, propunerea poate să vină dinspre persoana iubită, da? Sau dinspre persoana de care v-ați despărțit, dar pentru o parte dintre voi poate să fie vorba de un șef care vine și spune: uite, îți fac o propunere, nu știu, lucrezi mai puține ore sau îți dau un nou proiect sau să faci ceva diferit doar ca să nu pleci de la locul de muncă. Însă, voi cumva efectiv, din cauza dezamăgirii, din cauza tuturor problemelor care au apărut, nu vreți să luați în considerare această propunere care vine înspre voi, chiar dacă este o propunere destul de benefică. Dar haideți să vedem ce se întâmplă pe mai departe. Voi văd că vă uitați în depărtare, așteptați pe cineva sau așteptați vești de undeva de departe. Veștile respective, bineînțeles că la un moment vor veni, dar vom vedea și acest lucru. Însă ce vreau să mai clarific aici este faptul că pentru o parte dintre voi, e adevărat, poate o parte mică, nu pentru toată lumea, într-adevăr, țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, este faptul că aici vorbim inclusiv despre situații de trio. Situații care vreți într-un fel sau altul să se clarifice. Aceste situații de trio, vă gândiți din câte văd, sau poate că voi sunteți la distanță. Cineva aici este la distanță, poate să fie vorba despre o țară unde se folosește lira, dar poate să fie vorba despre o țară cu inițiala E, da? Deci ori se folosește lira în țara respectivă, ori are inițiala E.
Da, dar este ceva care este la distanță. Sau poate că persoana la care voi vă gândiți este într-o astfel de țară cu inițiala E sau unde se folosește ca și monedă de schimb lira. Această persoană pot să spun că în unele cazuri această persoană are în jurul vârstei de 54 de ani sau 59, ceva de acest gen, sau poate că are un număr la casă, la mașină, da, nu știu, 59, poate voi știți mai bine decât mine, sau poate că este născut în data de 5 sau în data de 4 sau data de 9, da, deci poate să fie și o astfel de situație. Ideea este că, așa cum am spus, sunteți la distanță, vă gândiți unul la celălalt, dar cam atâta. Momentan nu văd ca vreunul dintre voi doi să facă vreun pas în perioada imediat următoare. Haideți să vedem totuși clarificare pentru acest 3 de bute, să vedem de ce totuși este această gândire la distanță. Mai văd aici pentru această gândire la distanță inițiala M, inițiala A, inițiala L. Bun. Da, văd că aici este vorba de o persoană căsătorită. Da, e situația de trio fără doar și poate. De ce spun asta? Pentru că mi este foarte clar că această relație este ținută ascunsă de soție și cred că aici gândirea asta la distanță este cumva frica că soția va afla. Bun. Dar hai să vedem și dacă va afla soția în următoarele 24 de ore. Hai să vedem dacă va afla soția voastră despre această situație. Să știți că șanse sunt destul de mari să afle. De ce? Pentru că deja soția respectivă are anumite semne că ceva se întâmplă, are anumite semne sau poate chiar a văzut ceva încât să-și dea seama că mai există o altă persoană. Aici puțin și de atenție. De ce? Pentru că este posibil să aflați că cea de-a treia persoană este însărcinată, da? Sau că cumva s-a creat o legătură încât nu se poate despărți de persoana respectivă, indiferent dacă divorțați sau nu, dar asta nu înseamnă că neapărat această legătură ține de copil, cât cred că este o altfel de legătură între ei. Da? Poate să fie prin locul de muncă, poate să fie, da, sub o altă formă. Hai să vedem ce mai urmează pentru voi în următoarele 24 de ore. Pentru persoanele care sunt singure, este posibil ca în următoarele 24 de ore chiar să aveți un vis în legătură cu persoana alături de care urmează să fiți, sau poate că în legătură cu o persoană care vrea să se reîntoarcă la voi. Această persoană poate să fie din zodia Balanță, Gemeni, Vărsător, da, o zodie de aer, dar în același timp poate să fie inclusiv zodia Leu sau Săgetător. Sau să existe o discuție între aceste două persoane. Da, e ceva în legătură cu zodii de aer și zodii de foc. Bun, hai să vedem mai departe. Pentru următoarele 24 de ore. Aici, de preferat este să nu încercați să ieșiți foarte mult în evidență prin ceea ce aveți în următoarele 24 de ore. Puteți avea tendința să vă lăudați la cineva cu o realizare a voastră, dar să știți că cumva acea laudă mai apoi se transformă în ceva negativ pentru voi, pentru că persoana respectivă nu vede cu ochii buni realizările voastre. Este bine să fiți cât mai cumpătați, un pic de atenție poate chiar la alimentele pe care le consumați în următoarele 24 de ore, sau poate mergeți la o petrecere și beți un pahar de vin în plus sau nu știu, ceva de acest gen, dar ideea este că este ceva care nu vă face tocmai bine sau poate că sunteți chiar răcite și
E clar, trebuie să luați, să beți ceaiuri, să consumați anumite lichide, dar asta nu înseamnă că toate vă fac bine. S-ar putea să aveți aici un pic de... să considerați că voi știți totul și că dacă ați auzit că cu un pahar de vin cald vă trece răceala, să îl și consumați, dar să nu vă facă bine. Da? Deci un pic de atenție din acest punct de vedere. Încercați să nu mai fiți întotdeauna voi cei care știți totul, pentru că s-ar putea în următoarele 24 de ore să și greșiți. Chiar dacă sunteți persoane care chiar știți și ceea ce știți voi este bun. Dar uite că în următoarele 24 de ore cumva ceea ce știți voi și până acum v-a făcut bine, acum pentru următoarele 24 de ore nu vă mai face bine, la fel de bine. Dar lăsați să treacă aceste 24 de ore, după care puteți da să mergeți mai departe așa cum știți voi și cum gândiți voi, pentru că până acum v-ați ghidat foarte bine după ceea ce știți și lucrurile au funcționat foarte bine. Este bine ca în următoarele 24 de ore să vă petreceți mai mult timp cu familia, în special cu acolo unde, mai ales unde sunt copii. Bun, hai să vedem. Hai să vedem ce urmează după ce trec cele 24 de ore. Din nou, atenție la o persoană care are tendință de a controla totul, pentru că această persoană vine înspre voi cu o mai multă stabilitate sau încearcă să vă ofere o oportunitate unde ca voi să aveți mai multă stabilitate, dar cumva aici lucrurile nu vor funcționa foarte bine, în sensul că da, pe moment este o stabilitate sau poate vine cineva, șeful sau șefă, ce aveți voi la locul de muncă și vă propune un nou proiect. În momentul în care vă propune proiectul respectiv să fie ceva wow, dar după mai apoi să realizați că de fapt este foarte mult efort pentru proiectul respectiv sau nu aveți voi cunoștințele necesare pentru a duce acel proiect la bun sfârșit, sau chiar să fie destul de multe persoane care își bagă codița încât parcă nu vedeți rezolvarea la proiectul respectiv. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație, chiar dacă pare wow, uite că nu e chiar atât de wow. Din punctul meu de vedere aici, ce pot să zic este faptul că dacă aveți un pic de grijă la sănătate, în rest, următoarele 24 de ore lucrurile vor fi din ce în ce mai bine. Chiar și cu locul de muncă, încercați să fiți un pic mai deschiși, indiferent cât sunteți de dezamăgiți sau dezamăgite în acest moment de locul de muncă, pentru că oportunități aveți, doar că trebuie să deschideți ochii, nu să respingeți cum vine cineva la voi și vă spune că există o posibilitate mai bună, cum voi să respingeți, pentru că nu mai aveți încredere în persoanele respective. Da? Deci, fiți un pic mai deschiși că lucrurile se vor rezolva. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!